Salut și bine v-am regăsit la al doilea episod de pe acest canal. Și da, am revenit cu Clash Royale-ul, dar astăzi o să mai facem un episod, cred, cu Brawl Stars și cu un abonat. Ok, avem Mega Minion și Real Giant. Ok, niște cărți bunicele, dar din păcate eu nu le folosesc. Acest legendary chest o să se facă în 6 ore, din păcate. Ok. Și nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă vreți să fiți la curent cu toate videoclipurile noi pe care eu le voi posta pe acest canal. Să apăsați clopoțelul. Ok. Și să nu mai punem întrebări și haideți să trecem la treabă. Ok. Și am intrat și noi în match. Acest player are level 8. Cred că pe ăsta o să-l... Am avut puțin lag acolo, dar de la aproape ne-a luat turnul. Și asta nu e bine. Noi ar trebui să-i luăm turnul acela, dar nu știu dacă putem reuși. Și i-am luat turnul. Ok. Băgăm așa. Foarte ușor. Am murit mai toate cărțile mele acolo. Dar nu e problemă. O să facem așa. Pentru început. Ne-a luat un turn. No problem. Ok. Voi lovi încet cu un wizard. Chiar încet. Cu un dark prince pe partea asta. Bellberries o să-i pun pe King Tower-ul lui. Măcar a lovit. De când niciunul este chiar bine. Și vom lovi așa, Musketeer. Ok. I-am dat ceva damage la King Tower. Dar și el... Dar el nu ne-a atins King Tower-ul, iar asta e super bine. Și se pare că face tactica... Nu pot să zic tactica mea. Face schema mea cu 2 turnuri din videoclipul trecut. Dacă vreți să vă uitați și la el, puteți. Ok. Facem aceeași schemă ca de videoclipul trecut, care a încercat și el să o facă și chiar i-a ieșit cât de cât. Dar... O să vină overtime. Bine. Primul match de pe acest episod este câștigat. Ok. Deci, haideți să continuăm, zic. Așa, și am intrat și noi în match. Facem schemul pe aici cu Burial Brook. Dar nu știu de ce din meciul trecut ne dă numai cu dăștia de level 8. Și noi nu suntem de level 8. Mai avem, trebuie chiar gold pentru level 8. Nu mai trebuie ceva. Nu știu de ce mă dă deja cu dăștia de level 8.
Este chiar enervat pentru că au mai multă viață și deci mai mult damage. Și eu într-un meci mi-aduc aminte că în Arena 7 am dat de 1 cu level 1. În Arena 7 cu level 1. Ok. Se pare că noi aproape i-am luat turnul. El nici măcar nu ne-a atins. Adică meciul ăsta e chiar bun. Nu pot să zic că e câștigat pentru că se poate întoarce partida în orice moment. Adică aproape am început-o. Se poate schimba în orice moment. Dar mult mai enervat wizardul ăla. Scheleții, mai ales scheleții. Să facem așa. Pentru început. Ok. O să încerc să fac așa. Dar, din păcate, s-a dus balonul pe scheleți. Și iară se întoarce și am luat taurul. Ok. I-am luat taurul. E bunicel omul. Nu pot să zic că e super bun. Bunicel este, adică este chiar bunicel. Dar încă nu a reușit să-mi ia niciun turn până acum. Pe când eu deja am lovit King Tower-ul. Și o să-l lovesc cu balonul. O să mai pun un wizard aici. Overtime și o să câștig. Dacă nu sparge turnul. De vreau să iau King Tower-ul. Hai repede. Îi vreau King Tower-ul. Urgent. King Tower. No. Ba da! În ultima secundă. I-am luat King Tower, frate. Ok. Asta a fost chiar șmecher. Și am făcut și un quest. Și aproape ajungem în arena cu numărul 9. Freeze-ul deja îl am. Așa că o să iau bowler-ul. O să iau bowler-ul. Pentru că nu știu. Adică cartea asta deja o am. Freeze. Și bowler-ul nu l-am, dar o să fac acum un update. Un upgrade. Și mai avem puțin. Dacă mai avem ceva de level 6, să-l putem face la 7, să... Ostea. Dar n-am gold, frate. Aș vrea să fie ceva de level... Sau... Way. O să mă uit eu puțin să văd cât a costat bowlerul ăsta. Chiar acum.